Anca, aș vrea să vorbim puțin despre schimbare și aș vrea să ne spui care sunt cele mai eficiente strategii pentru gestionarea schimbărilor în organizații. Gestionarea unei schimbări într-o organizație presupune mai multe etape, asta e foarte important de reținut. E bine să existe un proces cap-coadă și acesta include mai multe etape. Una dintre etape ar fi crearea unui climat pentru schimbare, urgența, crearea unei echipe, un steering committee care să ducă mai departe acea schimbare, care să creeze o viziune, foarte important asta cu existența unei viziuni și să fie comunicată întregii companii. După care implicarea și tuturor angajaților, pentru că de foarte multe ori soluții vin chiar de la angajați, activarea organizației, implementarea schimbării, desigur, și ulterior menținerea acestei schimbări, iar pe parcurs avem și niște mici praguri de câștig. Astea sunt iarăși foarte importante pentru că dau motivație angajaților și îi ajută să meargă mai departe, să înțeleagă foarte bine. Comunicarea e super importantă pe parcursul întregii schimbări, ca oamenii să înțeleagă care sunt motivele, care sunt beneficiile, de ce este util să facem schimbarea, ce se întâmplă dacă nu facem schimbarea. Și astea sunt câteva dintre strategii. Există întotdeauna o rezistență la schimbare. Și cum pot managerii să gestioneze această rezistență la schimbare? În primul rând, să știe că rezistența va exista. Deci nu există o schimbare sau oameni care să nu reziste la schimbare. Desigur, unii acceptăm mai ușor schimbarea, ne este mai ușor, dar există tipologii comportamentale care sunt mai rezistente la schimbare și asta este important ca un manager să știe, că fiecare este diferit, suntem unici fiecare și că gestionăm mai ușor sau mai greu anumite schimbări. Și aici folosim din nou tipologiile comportamentale și înțelegem în cadrul cursului că fiecare rezistă mai mult sau mai puțin, că există o curbă a schimbării și aceasta poate să ducă de la, nu știu, poate șoc când primește o schimbare până la furie poate și poate să coboare inclusiv până la depresie în anumite cazuri. Sperăm să nu fie foarte des acest lucru, după care urmează o perioadă de acceptare și de integrare și văzând beneficiile poate sau rezultatele schimbării care încep să apară. Și aici, din nou, este foarte important ca managerul să comunice cu echipa, să existe o comunicare constantă și sinceră pe parcursul schimbării. Și crezi că există rolul liderului, poate să aibă un rol cheie în a facilita o tranziție lină? Comunicarea, după cum ziceam, da, dacă se urmează toți pașii, dacă sunt implicați oamenii, dacă li se explică beneficiile, schimbarea poate să fie mai lină sau mai puțin lină. Desigur, acum, în viața unui om, se întâmplă în paralel multe schimbări. Se vehicula la un anumit moment 7 schimbări în paralel pe care un om trebuie să le gestioneze în paralel și desigur aici depinde și de fiecare și cum lucrează la el să poată să facă asta și de sprijinul pe care îl primesc de la ceilalți, de la manager, de la echipă, de la organizație, care sunt resursele pe care le primește și asta iarăși sunt niște tool-uri pe care ei le primesc în cadrul cursului. Aș adăuga la ce a spus Anca mai devreme, de fapt Alina, legat de schimbare, da? Că schimbarea este cumva singura constantă. Așa este. Acum, schimbarea presupune modificarea status quo-ului. Asta ce înseamnă? Efort, timp, energie. Nu e simplu, da? Și atunci oamenii, știți cum e, exact ca și în medicină, da? Își creează niște anticorpi. Devin imun la schimbare. Problema nu e că doar oamenii, inclusiv organizațiile. Da? Sunt organizații care putem spune că sunt imune la schimbare. Chiar zilele trecute discutam împreună cu Daniela, cu un client vis-a-vis de schimbările pe care vor să le implementeze în organizație. S-au blocat la un moment dat. Nu mai merg, nu mai funcționează, da? Sau efectiv s-au blocat, deși există acea dorință.
generații noi versus generații vechi, oameni noi veniți în companie. Există un întreg proces care, dacă nu este implementat cum trebuie, da, cu un ajutor, câteodată chiar din afară, da, cum sunt de noi, ca și companie de training și consultanță, da, poate avea succes. Câteodată singur e destul de dificil, da, să faci acest lucru și probabil ai nevoie de suportul unui partener.